Imagini apocaliptice în Australia, unde o furtună care a adus piatră de 9 centimetri a distrus totul în cale. Cele mai afectate zone au fost sud-estul continentului, Queensland și orașul Brisbane. Mai mulți oameni au rămas fără curent peste noapte, în timp ce alții au casele și mașinile complet distruse. Trecători s-au înregistrat tornade care au adus panică, căderi masive de apă și rafale de vânt extreme.